sfârșit de partida de pescuit pe Balta Piteasca 2. Acum o să vă prezint și ceea ce am reușit pe ziua de astăzi. Avem o găleată de caraș. Am pescuit cu produsele Firebites, original Premium Fish Meal și pelete de 4 mm. Am ajuns undeva la ora 9 pe baltă, iar aceasta e captura pe ziua de astăzi. Oprește-l. Am încheiat partida de pescuit pe ăla cu fundul a 2. Am venit de dimineață în jurul orei 7. Acum să vă arăt și ceea ce am reușit pe ziua de astăzi. Imediat vă arăt tot ceea ce am prins pe ziua de azi. Pot spune că am avut și scăpări, am avut și eliberări și avem și reținere. Ia uitați ce avem aici. Avem un ciortan, caras, uitați aici caras. Și nu în ultimul rând să vă arăt și pe ceea ce am prins pe ziua de astăzi. Nada de la Firebites, Hepa Meal cu Fish Meal, pelete de 4 mm pe care le-am pus capac. Peștele a răspuns foarte bine la această nadă, așa că ceea ce pot să vă spun e că a fost o partidă foarte reușită, deși de dimineață a fost foarte frig. Vă mulțumesc și fire întinse! Partida mea de pescuit pe ăla cu fundul a 2 s-a încheiat. Am venit de dimineața la ora 7, e ora 4 și 40. Haideți să vă arăt și ceea ce am reușit pe ziua de azi. O să îți arăt imediat și momeala de cârlig și momeala de metod pe care am folosit-o. Aceasta e partida mea de pescuit. Am folosit așa original Premium Fish Meal de la Firebites, cu pelete de 2 mm, tot de la Firebites, iar ca și momeală de cârlig, baftă sud de 6 și de 8. După cum ar spune un prieten al meu, atât s-a putut. Fire întinse vă doresc! Partida mea de pescuit pe la cu fundul a 2 s-a încheiat. Aceasta este captura pe ziua de astăzi. Un ciortan și niște carași. Am pescuit cu nada de la Firebites Premium Hot Krill, iar ca și momeală de cârlig am folosit vaftă sud de 6 mm. Fire întinse vă doresc, așa că să ne revedem cu bine. Am zis la începutul videoclipului că regula este să nu reținem peștele astăzi, pentru că se va ține un concurs de pescuit la feeder pentru juniori.
domnul Gabi, administratorul, m-a lăsat să fac o mică excepție, deținând 5 pești pe sac. Așa că o să fac acum prima eliberare. Mai am deja 2 care am prins mult mai devreme. Am să vă arăt și vouă ceea ce am reușit până acum. Primul sac. Batem și pe al doilea. Stai aici, te rog frumos. Avem aproximativ 3 ore de pescuit. Asta e rezultatul în 3 ore de pescuit. Bețele le am pe mal pentru că altfel nu reușea să vă fac prima eliberare. Mersi. Facem și eliberare. După cum am zis, da? Nu se reține niciun pește. Mersi frumos. I tried so hard and got so far, but in the end it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end it doesn't even matter. Un nou pește. Ia uitați ce avem aici. Schimbând și la mine patul de nadă, schimbând momeala, punând o biluță un pic mai mare, de 1 mm, a intrat și un pește frumos, chiar mult mai mare decât ceilalți. Am 10 minute de aruncat filerul. În timp ce îmi pregăteam staționarul, pur și simplu a plecat bățul de fider. Urmează roșcovanul. Final de partidă pe balta Pescarium, Corbeanca Pescarium mai exact. Să vă arăt și ceea ce am reușit. Ață, aici e și pentru tine. Hai, vino mai aproape că nu mai răstornă cădița, că e încinsă cădița.
niște ciorțani, ceva plătică, iar nada pe care am folosit-o, la fel, original Premium Fish Meal. Sweet cereale cookie de la Firebaits și nelipsita momelă de cârlig, tot Firebaits. Am avut mult mai multă plătică pe care am eliberat-o pentru că nu rezistă. Așa că mă declar mulțumit. Pe lângă rezultatele care le-am, fire întinse. Astăzi, 24 iulie, pe lacul Grivița, pe Balta Grivița mai exact. Am făcut o partidă de pescuit la feeder de aproximativ 7 ore. Și haideți să vă arăt rezultatul cu 2 bețe. Este și mai mic, este și mai mare. Nu am urmărit doar o cantitate sau o calitate, am urmărit să prind pește. Pe lângă tot ce se vede aici, am avut și foarte multe scăpări. Încă n-am terminat. Două ori te-am scos de 2 ori. Ia uitați. Să vă arăt și pe ce am reușit să prind. Original Premium Fish Meal, Firebaits, peletele Firebaits și nelipsita momelă de cârlig Firebaits. Gata. Gata? Gata. Stai că uite o ia la meu la vale. Pleacă și ce care îmi trebuie. Peștele va fi eliberat. Ne-am oprit cantitatea din regulament. Uite, ce 2 carași așa. Mulțumesc, lacul Grivița.